Hello, astăzi să ne jucăm și noi un joc, nu știu pe care, dar m-am gândit să jucăm Real Gangster. După cum știți, Real Gangster s-a schimbat foarte mult. Nu știu, s-a pus un update foarte mare în el. E un joc ăsta de prin 2017. S-a pus update. Da, sunt niște haine. O să vă prezint multe lucruri pe care le-am plac contenul ăsta pentru că am chiar și o bluză pe și ăștia am. Dar nu, eu am făcut de mult. De aici cred că să-i dau tricou care să se spune foarte mult contenul. Și cred că o să strigăm pe el cap de cal. Pentru care chiar un cap de cal. Bun, adică. Acum începem. O să vă prezint și armele mele. Hainele să prezint că mai am multe haine. Hei, Ri, hai că mine militar, să du-te cu ăla și să faci rochitari, ha, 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 nu e greșeală. Așa, nu o să mă intru acolo, o să vă arăt armele mele. Pe aici la mele am cuțitul ăsta, asta care am câștigat-o și asta care am dat foarte mulți bani. Bun, nu chiar mulți, dar am dat bani pe el. La pistoale am aceste două pistoale, care dintre astea sunt bun. Am un SMG, care înseamnă un UMP. Shotgun am doar unul, astea am ăsta care face oamenii să danseze și ăsta care am cu foc. Grenadele le am pe toate, am asta frig care le înghețează și înghețează, care le înghețează, nu știu. Asta care le dă foc și asta care explodează foarte tare, de n-am bombe pe ea. Așa, hai să le testăm pe rând. Prima oară începem cu pentru că este primul din lista. Hold it right there. See your hand. Am reușit să mă o persoană cu cuțit, l-ați văzut își face treabă cât de cât. Acum fugă să luăm băta, că vine poliția. Acum urmează băta și... Heads up. Freeze. Am murit? Bă, vine poliția, nu, trebuie să acționez cu ceva mai mare, să luăm asta care dansează, să facem ce dansează. Bă, și vine și... Bun, așa, n-am putut să fac că era la nici ceva, trebuia să fac mai rapid, pentru că bine poliția și nu era, erau două. Acum să-i dăm la cola asta. Se ridice tot. Dacă se mai ridice. Sigur că se ridice. Ăsta moare un pic în greu, nu știu de ce. Bă, stai! Așa, da, ce că și-a făcut treaba. Acum la pistoale avem pistolul ăsta care ne face un pic mai de celălalt. Acum vom vedea. Ați văzut cum a murit omul. Acum să încercăm pistolul ăsta. Este celălalt pistol pentru celălalt. Nu știu câte prioritate de altfel am încât acum de la SMG-uri am doar un SMG. Da,
Omul ăsta moare greu. Bun, o să încercăm să murim la da dreptate. 3 de 1. Bine, și am făcut și cu ăsta un kill, așa, luăm shotgun-ul, luăm pe ăsta, care am dat 19 glanțe pe el. Pe asta omor. Are pistol, știu că are pistol. Bine, și acum avem nevoie de aici, începem să găsesc de care de ele. Hai să găsesc, dar nu o să moară pe nimeni. Scuze, bă, n-am vrut să fac așa, că n-am ce să fac asta. Nu vreau să-l omor ca asta, vreau să-l vedem și cu ceva, să vedem. Băi, te rog să nu mor. Revin după ce se termină reclama. Gata? Stați. Ce trage, bă? A murit, bă, sigur că a murit, bă. Eu nu mor, eu în continuu mor, bă, sigur că a murit. Mamă. Da, bă, stați așa, că am rămas la asta, cum zic, că am terminat pe asta care aruncă foc și e o armă foarte urâtă, care nu face nimic bine. Face absolut nimic bine, ăla asta. Bă, încerc să-l omor pe băiatul ăla cu care pistol. Bă, el are aproape de fiecare dată pistol și nu. Bă, alții fug și nu băiatul că fug. Dar n-are pistol. Uite cum e foc. Da, are. Gata, bă, l-am omorât. Așa. Nu vă mă și eu să fac așa. Este fratele meu. Ăla. Gata. Urmează bombele care am una între 6 și trebuie să luăm o bombă aici. Revin de... Sau nu revin, o să las tot așa. Intrăm pe shop și cumpărăm bombe. Da, am nevoie. Așa, o să cumpărăm o bombă. Și poate mai multe. Să cumpărăm și de asta. Nu știu de ce nu. Să văd astea. Exchange, 7 diamante în 500. 507 diamante nu merge bine. Bam, bine. Nu mai am bani să-mi iau alte grenade. Am asta 5 grenade și aici una din 50 au. Bun, hai să aruncăm să luăm, trebuie să omorăm poate un încă cu grenade sau poliții sau... Bun, pe ăsta l-am omorât cu asta, să luăm asta, să omorăm altul. Dar trebuie să moară, bă. Așa. Bine, și acum mai avem pe listă ultimul lucru, bomba furios care înreață pe stai. Uite, stai. Nu avem să stai, uitați. Și acum trebuie să-l omor. Știți, îl omor mai rapid, că nu trage. Cam atât a fost și pe acest vlog. Și nu uităm să mai cumpărăm ceva, pentru că putem să ne uităm la reclamă și ne dă diamante. Am zis și gemul, hai să ne uităm la unde asta. Gata, le-am luat, așa că avem 20 de diamanți, să vedem ce putem cumpăra de pe shop cu 50 de diamante. Wow, am scris 50, wow. Cred că asta chiar bun să dau bani pe el sau să fac bani pentru asta. Vorbește să nu că nu vreau să calculez. Și să gândesc. Bun. Hai să vedem și pe el încă dacă să vedem.
am pensat că asta este. Let me see your hands. Wow, ce bine mi-a arătat foarte bun. Bă, a venit elicopterul, stați. Ia o bombă care îmi zic. Problema asta nu știu. Da, cam aproape vlog. Vlogul acesta este aproape fumat. La revedere, ne vedem la alt video.